Bună, eu sunt Andreea, iar astăzi am decis să mă joc Among Us pentru că am văzut că este foarte popular, mai ales pe YouTube. Pentru început, bineînțeles, am intrat pe o mapă și am fost super fericită pentru că am albul, pentru că de obicei eu folosesc alb sau galben pe Among Us și uneori portocaliu. Mă enerva că suntem 4 în același timp și că făceam mereu public-privat, însă am lăsat-o așa, am spus să dea start pentru că deja eram 6 și era ok, dăduse deja și speram să fiu foarte tare impostor, dar aparent ghiciți ce s-a întâmplat. Exact, am fost crewmate, însă am zis să merg la task-urile mele și am sperat să nu fiu omorâtă. Am încercat să fac swipe cardul, care m-a enervat foarte tare, pentru că nu mergea, nu știu, nu prea mă pricep la swipe card și, bineînțeles, a venit Ian și mi-a dat kill. Și, bineînțeles, am fost ghost, da, am fost foarte tristă pentru că, deși eram crewmate, vreau să mă mai joc, dar, în fine, am încercat din nou să fac swipe cardul și am văzut că Yellow stătea lângă corp, pur și simplu. Și nu făcea nimic altceva decât să stea acolo. În fine, Brown a găsit corpul în electrical. Bun. Și mă cam plictisisem deja să stau acolo, pierdeam timp și vă plictiseam, așa că am ieșit, am intrat pe o altă mapă. Bun. Mi-am schimbat culoarea din greșeală și după mi-am pus-o înapoi, am pus start, am spus start, a dat start și parararam tobele, am picat impostor. Da. Am mers frumos, nu știam exact în ce parte să merg, dar m-am dus în partea cealaltă ca să încerc să dau kill-uri pentru că în partea asta mergeau mai puține persoane. Da. Și Sian a dat emergency meeting. Da, exact. De ce? Nu înțeleg de ce a făcut asta, dar în fine. Și mai stăm puțin, am întrebat why și a spus că este Didi. M-am supărat foarte tare pentru că picasem și eu impostor. Până la urmă n-am mai zis nimic, am votat Sian și am lăsat-o așa. Și stați să vedeți ce s-a întâmplat. Ei bine, mă așteptam ca toți să mă voteze pe mine, dar aparent l-au votat pe Sian. Am fost foarte bucuroasă, pentru că, sincer, chiar voiam să mai fiu impostor. Da, cam așa. Și mă tot enervam că nu știam cum să dau kill-uri, efectiv. Pentru că toți stăteau practic în aceea zonă, cam unul lângă altul și nu prea aveam cum să dau kill-uri. Aici am nimerit și cu Dark Blue și cu Black și s-au închis și ușile. Dacă era doar unul puteam să dau kill-uri, în păcate nu s-a întâmplat asta. Am așteptat să se deschidă ușile, am mers în security, poate era o singură persoană. Am mers în medbay, dar nimic, am vrut să-i dau kill-uri red, dar aparent am văzut că este și purple acolo. M-am prefăcut că mă uit puțin și am plecat din nou. În final am putut să dau și eu un kill, mi-am băgat vent, am ieșit în medbay și am mers cică să fac și eu luminile, am vrut să dau kill red, dar victory. Și cam acesta a fost videoclipul de azi. Dacă vreți să fac și partea a doua când mă joc Among Us, dați like și dacă strângem 20 de like-uri la acest video, voi face și partea a doua, așa că dați like și noi ne vedem data viitoare. Pa!